Hei tuturor, bine ați venit la un nou episod din Bucătăria fără gluten. Numele meu este Radu și astăzi gătim împreună o rețetă foarte rapidă și ușoară, niște biscuiți cu ovăz și smeură, pentru care vom avea nevoie de următoarele ingrediente. În primul rând vom avea nevoie de 3 banane, un vârf de cuțit de sare, 50 de grame de merișoare, 50 de grame de smeură, o linguriță de scorțișoară, respectiv una de pură de roșcove, 2 linguri de unt de arahide fără gluten, 50 de grame de furs de cocos, respectiv 90 de grame de furs de ovăz. Bun, dragilor, primul pas va fi să adăugăm într-un robot de fugătărie fulgi de ovăz și să-i râșnim. Până când acestea se vor transforma în niște frimituri fine. Cam așa trebuie să arate fulgii, pe care îi vom transfera într-un bol. Vom adăuga într-un bol bananele, a căror capete au fost tăiate. Vă recomand să folosiți niște banane cât mai copte pentru acest pas, tocmai ca să vă fie ușor să le zdrobiți. Să spuneți în comentarii cam ce alte rețete de Crăciun ați mai dori să vedeți. Excelent, și după ce am transformat banana în pastă, vom adăuga și făina de ovăz. Vom amesteca. O incorporăm foarte bine în banană. Și începem să adăugăm pe rând și restul ingredientelor. Întâi untul de arahide. Acesta este opțional. Apoi fulgii de cocos, țișoara și pura de roșcove. Deja amestecul miroase foarte, foarte bine. Acum adăugăm și fructele, întâi merișoarele, smeura. Din punctul meu de vedere, foarte multe combinații merg extrem de bine cu acești biscuiți. Așa va arăta compoziția biscuiților. Iar acum îi vom forma și vom transfera în tava de copt. Puteți să preîncălziți cuptorul la 180 de grade. Iar acum cu mâinile ude vom forma biscuiții. Dacă doriți, puteți să adăugați în vârful biscuiților și o bucățică de ciocolată, cam jumătate de tabletă. Aceasta se va topi și le va da un gust și mai bun. Puteți chiar să tăiați tableta în 4. Cam așa trebuie să arate biscuiții. Îi vom introduce cuptor pentru aproximativ 20-25 de minute și apoi îi vom sala răcit. Vom întinde ciocolata. Puteți de asemenea să topiți câteva cubulețe de ciocolată la bain-marie și să adăugați o linguriță de unt de arahide, amestecând. Și acum vom rupe bucățele mici de ciocolată, pe care le vom lipi pe suprafața biscuiților. Și acum îi vom și gusta. Este cu siguranță unul dintre cei mai buni biscuiți pe care am mâncat vreodată. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați și ne vom revedea săptămâna viitoare cu încă o rețetă delicioasă fără gluten.